ideală pentru ieșire în club, ceea ce face deosebit această combinare a dantelei și catifelei paietate, negre, cu valuri diafan și dantele sexy, roșie. Unde e dantela roșie? De Stil și rafinament sunt atributele următoarei Little Grey Dress. Dantela cu bumbată rafinat și o combinație ideală pentru sală romantică sub călăuza bubuței. Mamă, Roxy, dar ești... Hai să încurajăm un pic pe Roxy, da? Hai să ne încurajăm un pic ceva pe toate fetele din această seară. Vreau să prezint și ce lejerie intimă se poartă la fiecare roche, să ne facem și noi un film, dacă se poate. Poate plafe cu mine dimineață. Unei ținute din dantelă aparent angelică, dar de preferat sunt doar făcustate, deoarece răzmână cu dorința, evident, de a intra în posesia acestei piese unicate. Am vrut să zică formele și curvele, nu formele și pulpele. S-o înțeles greșit la mine. Fiecare aruncă cu privirea unde vrea. Bărbații au o imaginație incredibilă. Dacă vrea să fie dezvoltată. Au cuburâtă din care în floare regăsim o minută de păruși micuși, care își va cânta privirea un veac generoasă să-ți imaginezi. Aplicațiile de piele, de paiete, pe docuri de lumbar fac această minută ideală pentru ieșire în club. Valuri de bumbar pentru a lăsa privitorul să pătrundă formele doar cu imaginația. Dantela și paletele aplicate nu fac decât să adâncească misterul unei semne de bară. Vorba unui mare artist, cu rochia pe mână, nu se putea. Înapoi. Ok, hai să ne mai încurajăm pe fete, băieți. Văd că suntem așa sprijitii foarte, dar nu mai au nimic, nu? Preferăm dragoste și al noroc, măsural, vitregoar și trup acoperit de dantelă paietată. Acesta este ținuta ideală pentru o seară în care vrem să scoatem în evidență calitățile unei lady. Halle Berry. Hai, încurajăm un pic, băieți. Și cu aplauzele ăștia în final, are potențial. Ce faceți, bărbații, să basă gura că scade sau vă stai gândul ce-i sub rochie? Hai mai cu viața! Contaxe naturale, voal plin și dantele de culoare și roșie sunt formula de succes între atracție fatală și rafinament. Pentru a descrie această ținută cuvintelor sunt episod, vă lăsăm să o admirați. Hai, băieți, un pic mai multă gălăgie, pe bune, fie bine să zbie, să urlu, să iau fâiere în gură, să dea trompeta în sus. Ce-i asta? Ce-i face ăla? Ce nu faci? Am dat la noi. Fete de mărgele negre, trup de saten roșu și antene de paiete te vor duce exact în brațele jumătății tale. Mireasa acestei colecții.